Ces chevaux ont tout à perdre. Une patte cassée ou une mâchoire brisée condamnerait le vaincu à une mort lente et douloureuse. Vadă toată lumea că punem pe Facebook, fută-i Dumnezeu să vadă. Ce-or putut face cu pădure? Uite cum arde acolo. Codri! Futu-te, dragul Dumnezeu și capul tău. Fuu! Dumnezeu, dar ce arde aici, mă? Ceva piale de mistrie. Să-mi bat pula ce arde aici, pe dosul ăsta. Futu-te, Dumnezeu, hai să vedem ce drac. Arde aici, de numai puti, de numai ca la drac. Ia și Buda, mă. Fii că nu ars Buda. Du-te, baba, la Buda, că te vezi pe Facebook pe asta. Să-mi bat pula dacă nu. Ești ca să prinde focul la tine în curbă prostă. Bă, dar piși în drum, mă. Ei te bagi în Buda, mă, nebună ești. Ești de acolo, că să prinde Buda pe tine, nu mai țipa fruză, mă. Ești de acolo, ești nebună, mă. Nu, tu ne Dumnezeu și maica noastră. Dumnezeu și futu și maica lor aici. Uite tu aici fum. Arsidară de pe casa mea. Și n-am văzut în viața vieților mele, cât de când duc eu pe pământul ăsta n-am văzut așa ceva. Vai de pula mea ce e aici. Vai! Vai viață! Du-te, Dumnezeu, aici ce sufoce! Dumnezeu, maica lor și pe cine a făcut aici cu pădurii cu tăti. Dea dragul Dumnezeu pula în ele aici. Tot praf! Așa treabă fuțo Dumnezeu. Așa treabă, uite. Dumnezeu, maica e și ingeri. Foc! Ia arge lemn! Bă! Hai să film! Ia arge vârful lemnului! Ia mă duc să-l filmez să văd! Ia vârful lemnului arge! Ia! Fii atent, e de focul! Vezi-l, mă! Bă, tu-l vezi? Fii atent! Fii atent, e de focul, mă! Bă, e nebun, tati! Bă, e nebun, uite-te acolo, ia! Fii atent! Putu Dumnezeu gura mea dacă nu arge lemn în picioare, mă! Bă, să mori așa ceva, nici în filme nu vezi, mă! E dragul Dumnezeu lemn în picioare să ardă, ia! Da. S-a stricat totul, mă? De când a apărut telefoanele astea inteligente, bă, băiat? Deci eu am telefon mai inteligent decât mine. Știe când plouă, știe cât e ceasul, știe când mă rătăcesc, când zice pe unde să o iau, așa, mă. Și ce dacă mă rătăcesc, mă? Care-i problema, mă? Ce dacă plouă, acum pe bun? Ce, mă uite și mă sun la loc care... Și ce, mai ce dacă nu știu cât e ceasul? De ce mă interesează pe mine să știu cât e ceasul? Când eu mă trezesc când vreau eu, mă culc când vreau eu, fac ce vreau eu în general. Că pentru mine ceasul e un stres, mă. Eu stres, de toată ziua stau așa să mă uit repede, să mă câte ceasul. Aoleu, s-a făcut 10, aoleu, s-a făcut 12, aoleu, s-a făcut luni. Switch it up. Alhamdulillah.